It's Isaiah 40. I'm just going to kind of paraphrase, but you can read it for yourself later on. Este din Isaia 40, o să parafrazez puțin, dar puteți să-l citiți dumneavoastră mai târziu. And the next songs we're going to sing this morning have to do with waiting on the Lord. Cântecele pe care noi le vom cânta dimineața aceasta au legătură cu așteptarea așteptându-L pe Dumnezeu. We could say resting on the Lord. Și putem să spunem și odihnindu-ne în Dumnezeu. Isaiah says in verse 28 of chapter 40, have you not heard? În Isaia 40, versetul 28, Isaia spune, n-ați auzit That this God that we worship this morning, I'm paraphrasing here, acum o să parafrazez, pe Dumnezeul pe care căruia noi ne vom închina dimineața aceasta, the Lord, the creator of the end of the earth. Dumnezeu, creatorul capetelor pământului, He doesn't faint. El nu piere He doesn't grow weary. și nu ne împovărează He understands every bit of our being. și înțelege absolut fiecare modular al ființei noastre. And this is what I love the church. This is why I love who we are this morning. Și de aceea iubesc biserica și iubesc cine suntem noi în această dimineață. Because we should be people that proclaim that we are weak. Și pentru că noi suntem oameni care ar trebui să proclame că suntem slabi, That we need a Savior. că avem nevoie de un salvator. But here he says he gives power to the weak. Dar mai departe spune, El dă putere celor slabi. And to those who have no might, who has no strength, Și celor care nu au putere, he gives them strength. le dă putere. So I don't know where we're at this morning. Nu știu unde suntem în dimineața aceasta, We need Jesus. We say that every Sunday morning. dar avem nevoie de Isus și asta spunem în fiecare duminică dimineață. So just like it started here, let's wait on the Lord. Și așa cum spune aici, haideți să așteptăm pe Dumnezeu. Like we already prayed this morning, let's put our cares, let's put all of our joy, let's put everything, all of our being at the feet of Jesus. Și așa cum ne rugăm împreună dimineața aceasta să punem bucuriile, eșecurile și tristețile noastre, grijile noastre la picioarele lui Isus, So that we may grow closer to our Creator. pentru a putea să ne apropiem de Creatorul nostru. I know that our earth right now is completely divided. Știu că acum pământul pe care noi locuim este complet divizat. And we'll sing about this, and we're going to talk about how our God is mighty to save. That's a miracle in itself. Vom cânta despre aceasta și vom cânta despre cât de puternic este Dumnezeu și capabil să mântuiască. The fact that Christ rose from the dead, that's a huge miracle. Faptul că Isus a înviat din morți este un miracol extraordinar. So as we draw closer to Jesus, let's remind ourselves of how we even got to the feet of our Creator. Și pe măsură ce ne apropiem de Isus, haideți să ne gândim puțin cum am început noi să ajungem, să avem acces la Creator. So that this divided world may see the light of the true Christ, the true Messiah. Și toate acestea pentru ca această lume divizată în care trăim să-L vadă pe adevăratul Mesia și lumina sa. It's not some vaccine, it's not some vitamin, it's not political sides, it's Jesus. Nu este vorba despre vaccin sau vitamine sau ceva politic, este vorba despre Isus. So first, let's go to the feet of Jesus. În primul rând, haideți să ne ducem să ne apropiem de picioarele lui Isus. Strength will rise as we wait upon the Lord.
comfort those in need. You lift us up on wings like eagles. Everyone needs compassion. Everyone needs compassion, love that's never failing. Let mercy fall on me. Everyone needs forgiveness, the kindness of the Savior, the hope of nations. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. So take me as you find me, all my fears and failures. Fill my life again. I give my life to follow everything I believe in. Are we singing? Now I surrender. I surrender. Savior, You can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Doamne, Tu ce mișcare, ești măreț Salvator, ești măreț Salvator, cel veșnic, a dat salvare lumii și-ai înviat dintre morți, înviat dintre morți. Shine a light and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Jesus, shine a light and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. La sua gloria es eterna. Cântăm pentru slava cel veșnic Fiu. Doamne, lasă gloria peste tot pământ. Cântăm pentru slava cel veșnic Fiu. Doamne, Tu ce miști munții, ești un măreț Salvator, ești măreț Salvator, cel veșnic, a salvare lumii, și-ai înviat dintre morți, înviat dintre morți. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty
Let's go ahead and finish our time of worship this morning with thankfulness. Haideți să încheiem timpul nostru de închinare cu mulțumirea. We learned this last week. Am învățat câteva acesta săptămâna trecută. And again, if you don't remember, it's super simple. Și, din nou, dacă nu vă aduceți aminte, este un câte foarte simplu. But again, let's just continue to thank God for this time that we have this morning. Haideți să continuăm să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru timpul pe care îl avem în dimineața aceasta. Thankfully, we're not restricted to meet together. Și slavă Domnului că nu suntem restricționați să ne întâlnim din nou împreună. We're breathing this morning. Putem să respirăm în dimineața aceasta. We're rejoicing, we're smiling, Ne bucurăm, zâmbim and we're looking forward to the word that's going to be brought this morning. și de-abia așteptăm să auzim cuvântul care ne va fi adus în dimineața aceasta. So, Father, we just thank you. Tată, îți mulțumim. Thank you for your grace. Îți mulțumim pentru harul tău. Thank you that we can come to you in our time of need. Și îți mulțumesc că putem să venim înaintea ta în momentele de nevoie And in a time of rejoicing. și în același timp și momentele de bucurie. And even in times when we don't even know what to say. Și chiar și în momentele în care habar nu avem ce să spunem. The only thing we can say this morning is thank you. Și vrem să spunem în dimineața aceasta doar mulțumesc. Thank you, Jesus. Îți mulțumesc, Iisuse. I just want to say thank you. I just want to say thank you. I just want to say thank you for all you've done. I just want to say thank you. I just want to say thank you. I just want to say thank you for all you've done. I just want to say thank you. I just want to say thank you. I just want to say thank you for all you've done. This one time. I just want to say thank you. I just want to say thank you. I just want to say thank you for all you've done. Amen. Let's go ahead and take a seat. Haideți să stăm. Good morning. What is this okay? Can you hear me? Is this okay? Yeah. Well, let's just open in prayer. Haideți să ne rugăm. Lord, we do just thank you. We thank you for this day, this time, as we can gather your name freely. Doamne, îți mulțumim pentru ziua aceasta și pentru timpul acesta în care ne putem aduna în numele Tău. I just pray that we do have that time today to rest in your word. Vreau să-ți mulțumim pentru că avem un timp astăzi în care ne putem bucura de cuvântul Tău. Just open our hearts and our minds to your word. Deschide-ne, Doamne, inimile și mințile la cuvântul Tău. Where we lack, we pray you just give. Um, Where we have a little love. Mulțumim pentru dragostea pe care ne-o dai. Yeah, just open our hearts, our minds, and just our willingness, God, to hear you and to apply it, your will in our lives, and may you be glorified. Te rugăm să ne deschizi inimile, mințile și să ne faci deschiși și binevoitori la voia Ta în viața noastră și ajută-ne să aplicăm voia Ta în viața noastră. Amen. Amin. All right, so let's open it up. It's right. Okay. All right, so it's good to be back. Family coming together to celebrate. So that bride and groom, it's usually a memory they can cherish. Și de obicei când văd o mireasă și un mire este un motiv de bucurie. But there's always a possibility that something could go wrong. Dar mereu există o posibilitate ca ceva să meargă prost. And usually whatever goes on is part of that memory. Și de obicei ceea ce merge prost ajunge să devină o amintire care rămâne. Now, in this story, there is something that goes wrong. În această poveste este ceva care merge prost. They run out of wine. Ei rămân fără vin la un moment dat. Now let's understand that for that culture in that time, it's insulting to the guest
Trebuie să înțelegeți că pentru acea vreme și acel loc era o insultă pentru oaspeți. It's an embarrassment to the bride and groom, Este o rușine pentru mire și mireasă. and it'll always be known as a wedding that ran out of wine. Și mereu vor fi cunoscuți că au avut o nuntă unde au rămas fără vin. But there becomes a solution Dar iată că avem și o soluție that does save this wedding, care a salvat această nuntă allowing the celebration to continue, și i-a permis sărbătorii să continue. and the bride and groom will live happily ever after. Și mirele și mireasa au trăit fericiți până la It will most definitely be a Hallmark moment. Aproape a fost un moment de film. But like so many stories in the Bible, this story Dar atât de multe, ca și atât de multe povești din Biblia, și această poveste has so many layers. are atât de multe suprafețe, There- straturi. There's a layer of prophecy, Este un strat al profeției, symbolism, un strat al simbolismului, application. a aplicării acestora. For every character, there's an application that applies to us. Pentru fiecare personaj în parte există o aplicare care poate fi pusă în viețile noastre. Many different ways to teach this story. Sunt foarte multe feluri în care se poate prezenta această poveste. But in the end, we must remember Dar într-un final trebuie să ne amintim aceasta, what the story is actually about. despre ce este cu adevărat această poveste. And if we understand truly what this story is about, Și dacă înțelegem cu adevărat despre ce este această poveste, we'll actually understand how to apply it in our lives. vom înțelege și cum să aplicăm lucrurile învățate aici în viețile noastre. So at the end, we will make sure we know what the story is truly about. Și la final trebuie să ne asigurăm că știm cu siguranță despre ce e povestea aceasta. Right, so let's start. We're going to read. Is that okay? We'll read. You can do O să that. citim pasajul. I'll read in English. El o să citească pe engleză, iar eu voi citi pe română după aceea. Okay. So this is actually verses 1 to 12. Este vorba despre versetele de la 1 la 12 din Ioan, capitolul 2. So it says, "On the third day there was a wedding in Cana of Galilee, and the mother of Jesus was there. Now both Jesus and his disciples were invited to the wedding. And when they ran out of wine, the mother of Jesus said to him, 'They have no wine.' And Jesus said to her, 'Woman, what does your concern have to do with me? My hour has not yet come.' His mother said to the servants, 'Whatever he says to you, do it.' Now there was set there 6 water pots of stone according to the manner of purification of the Jews, containing 20 or 30 gallons apiece. Jesus said to them, 'Fill the water pots with water.' And they filled them up to the brim. And he said to them, 'Draw out and take it to the master of the feast.' And they took it. When the master of the feast tasted the water that was made wine, and did not know where it came from, but the servants who had drawn the water knew. The master of the feast called the bridegroom, and he said to him, 'Every man at the beginning sets out the good wine, and when the guests have well drunk, then the inferior. You have kept the good wine until now.' And this is the beginning of signs Jesus did in Cana of Galilee, and manifested his glory, and his disciples believed in him. After this, they went down to Capernaum, he and his mother, his brother, and his disciples, and they did not stay there many days." A treia zi s-a făcut o nuntă în Cana Galilei. Mama lui Isus era acolo. La nuntă fuseseră chemați și Isus cu ucenicii săi. Când s-a terminat vinul, mama lui Isus i-a zis, "Nu mai au vin." Isus i-a răspuns, "Femeie, ce-ți pasă ție? Ce-mi pasă mie? Nu mi-a sosit încă ceasul." Mama lui le-a zis slujitorilor, "Faceți orice vă va spune." Erau acolo 6 vase de piatră după obiceiul de curățire al iudeilor, în fiecare încăpând 2 sau 3 măsuri. Isus le-a zis, "Umpleți vasele cu apă," și ei le-au umplut până sus. Atunci el le-a zis, "Acum scoateți din ele și duceți mai marelui ospățului." Și ei i-au dus. Mai marele ospățului a gustat apa care fusese făcută vin. El nu știa de unde este, însă slujitorii care scoseseră apa știau. Iar l-a chemat pe mire și i-a zis, "Orice om pune mai întâi la masă vinul cel bun, apoi, după ce oaspeții au băut mult, îl pune pe cel mai puțin bun. Tu însă ai ținut vinul cel bun până acum." Iisus a făcut acest început al semnelor lui în Cana Galilei și și-a arătat slava, iar ucenicii lui au crezut în el. După aceea a coborât în Capernaum împreună cu mama, frații și ucenicii lui, dar acolo n-au rămas multe zile.
All right. So let's start with verse 1 and 2. Let's look at this. It says, on the third day there was a wedding in Cana of Galilee, and the mother of Jesus was there, and both Jesus and his disciples were invited to the wedding. Haideți să începem cu primele două versete. A treia zi s-a făcut o nuntă în Cana Galilei, mama lui Isus era acolo. La nuntă fusese chemați și Isus cu ucenicii săi. Now, we know this as Jesus' first miracle. Noi cunoaștem această întâmplare ca fiind primul miracol făcut de Isus. And there's usually two questions asked. Și de obicei de aici reies două întrebări. Why is Jesus' first miracle at a wedding? De ce primul miracol făcut de Isus este la o nuntă? And why is he turning water to wine? Și de ce trebuie să facă, de ce a făcut el, a transformat din apă în vin? Like I said, there's many layers to this teaching. După cum am spus, sunt multe straturi la această învățătură, But I'm going to go with my layer. dar o să încep cu stratul presupus de mine. Now, I don't know if I know you guys study prophecy here sometimes, so I don't know if William hit this or not, but the wedding process, the Jewish wedding process is prophetic. Știu că aici în biserică ați studiat profețiile la un moment dat. Nu știu dacă ați vorbit și despre aceasta, dar la iudei, la evrei, nunțile au o simbolistică profetică. So I'm not teaching on it, but I want to just kind of go over it really quick. Nu vreau să vorbesc doar despre aceasta, dar vreau să trec puțin prin aceste informații. There is a tradition when it was time for a son to be married. Este o tradiție în care spune că un fiu trebuia să se însoare The father would go and find a bride for the son. și tatăl acestui tânăr merge să caute o mireasă pentru fiul lui. As God gave Jesus the church. Așa cum Dumnezeu Tatăl a dat biserica fiului său, Then, Iisus. then the groom would pay a dowry or a price for that bride. Iar apoi mirele plătește un fel de preț pentru acea mireasă, Like Jesus did for us on the cross. așa cum Iisus a făcut cu noi pe cruce. But at that time, once they pay that dowry, they are actually legally bonded. Și după ce mirele a plătit această sumă, această răscumpărare, ei sunt în mod legați. So we are legally, Jesus's. Așa cum e cu Isus în cazul nostru, suntem legați de Isus. And then the groom would go and prepare a place for the bride, Apoi mirele merge și pregătește un loc pentru mireasă, usually at the father's house by adding on an additional room. de obicei la casa tatălui său, unde mai adaugă încă o cameră. Now that's actually where we are right now prophetically. De fapt, aici suntem noi chiar acum, în mod profetic. But then at a certain time when the wedding was about to start, Dar la un moment dat, când scurt timp înainte să înceapă nunta, the father would tell the son, go get the bride. tatăl îi spune fiului, du-te și adu mireasa. So then the bride doesn't know when, so it's just he just goes and grabs her. Mireasa nu știe când, el doar merge și o aduce. So that's why a lot of people, especially Calvary, we believe in the pre-trib rapture because we're waiting for Jesus to get the bride. Și de aceea mulți oameni cred în răpire, pentru că noi, în special la Calvary, credem că Isus va veni și își va lua mireasa. Okay? And then the groom takes the bride into the bridal suite. Și după aceea mirele merge și o ia pe mireasă și o pune în camera miresei. And then there's a 7-day celebration. Și este o sărbătoare care ține 7 zile. It's like the wedding, the celebration. Adică în sine nunta ține 7 zile sărbătoarea aceasta. But the bride's not there, the groom, they're up hidden in the room, consummating their marriage. Mirele și mireasa nu sunt acolo, ei sunt în camera pregătită, făcând ce face o soț și o soție. Right. And then after the 7-day celebration, there's the wedding supper. Iar după aceste 7 zile de sărbătoare anunții, există cina anunții. Right? When the groom and the bride come out and they celebrate the dinner. Când mirele și cu mireasa coboară în cameră și vin și celebrează nunta cu această cină. Which I think it's in like Revelation 19, blessed are those who are called to the supper of the Lamb. Cred că găsiți aceste informații despre cina mielului în Apocalipsa 19. So that's the reason for the wedding, I believe, but now the wine. Eu presupun că de aceea este vorba aici de o nuntă, acum să vorbim despre vin. The wine is a symbol of the covenant. Vinul este un simbol al legământului. Okay, so I'm just gonna, it's not up there, but I'm gonna read just something Jesus said in Luke 22:20.
Nu vom vorbi despre aceasta, dar vreau să citesc ceva ce Isus a spus în Luca 22, versetul 20. This is at the Last Supper. He has his glass of wine. Este vorba de ultima cină, în momentul în care are paharul cu vin. He says, "This is the cup of my new covenant in my blood, which I shed for you." Spune, It's in English. it's okay. De asemenea, a luat cupa cu vin după cină și a spus: aceasta este cupa noului legământ în sângele meu, care curge pentru voi. So the idea, the water, which we read, is in the purification jars. Is a pure, is the Old Testament, represents the Old Testament covenant. Apa despre care am citit că era în acele vase, înainte să fie transformat în vin, reprezintă vechiul legământ din Vechiul Testament. Because we know the Jews are really well at cleansing their outside, but their covenant did not redeem them, but the new covenant redeems them. Noi știm că evreii sunt foarte pricepuți la a se purifica pe exterior, pentru că legământul pe care ei îl aveau nu acopereau purificarea interioară, dar noul legământ face asta. So I believe that is why it's kind of just a symbolism of what he's about to do. Și de aceea cred eu că aici este vorba despre acest legământ și această simbolistică. And real quick, it says on the third day. Și de asemenea spune a treia zi. Now, a lot of my information, I'm like 30 years old, but at 30 years ago, I learned a lot of this stuff. But I believe it could mean that, because the Jews would get married on the third day of the week, because the third day of the week was a double blessing. Acum e o informație pe care o am de 30 de ani, faptul că evreii se căsătoresc în a treia zi din săptămână, pentru că în creație a treia zi este o dublă binecuvântare. Meaning, if you look at the creation, God creates and blesses the first day, second day creates but doesn't bless, but on the next day he blesses it twice, which is Tuesday. Dacă vă uitați în engleză la crearea lumii, prima zi este binecuvântată, a doua zi nu este binecuvântată, însă a treia zi este binecuvântată de două ori, de aceea este o dublă binecuvântare. All right. So, here we are at this wedding. And we have Jesus' mom. Iată-ne din nou la nuntă, va având-o pe mama lui Isus. We have Jesus, which we have to remember, he's only a rabbi at this time, known as a rabbi at this time. Îl avem de asemenea pe Isus, care pe vremea aceea era cunoscut doar ca fiind un rabi. And he has a group of his disciples. Și de asemenea este grupul lui de discipoli. And verse 3 says, and when they ran out of wine, the mother of Jesus said to him, they have no wine. Iar în versetul al 3-lea spune, când s-a terminat vinul, mama lui Isus i-a zis, nu mai au vin. So like I said, a wedding ceremony Și așa cum am spus, celebrarea aceasta a nunții was 7 days long. era o sărbătoare de 7 zile. And the groom party, or the family, whoever was responsible for supplying the food and the wine for the 7 days plus the wedding. Iar familia mirelui de obicei era responsabilă să aducă hrană și de băut pentru aceste 7 zile. So I'm going to give my scenario Așa că o să vă prezint puțin scenariul meu of what's happening right now. cu ceea ce se întâmplă chiar acum acolo. Because it says that they ran out of wine. Ei spun că au rămas fără vin. I believe the 7 days have passed. They're either getting ready for the wedding ceremony, the wedding feast, or it's at the end of the wedding feast. Cred că este vorba despre sfârșitul celor 7 zile, ori când trebuie să vină momentul festinului, nunție sau chiar la festin. And I say that because you'll see, we remember that the wedding planner guy takes it to the groom and says, "Hey, this is great. You did great." So the groom's there. Does that make sense? Am I making sense? Și cred aceasta pentru că spune că organizatorul nunții, cel care a planificat, se duce la mire și îi spune, wow, bun vin, adică mirele este acolo. But I do believe there is a slight panic. Dar cred că e o ușoară panică printre ei. Now, I don't know what Jesus' mom thought Jesus was going to do. Nu știu ce se gândea mama lui Isus că ar face Isus. Remember, he's only known as a rabbi. Amintiți-vă, el este cunoscut doar ca fiind un rabi.
But we do know that Mary knows he's more. Dar noi știm că Maria știe că el de fapt este mai mult. Remember the angel and the virgin birth, Vă right? aduceți aminte faptul că ea era virgină când a născut și îngerul acela? You remember when he was 12, they left him at the temple. Amintiți-vă când el avea 12 ani și l-au lăsat la templu They went back and he said, "Don't you know it'd be about my father's business?" și când s-au întors după el au spus, da, eu fac doar fac treaba în casa tatălui meu. And I don't think they didn't have markets to go get like him and you and your friends go get some wine. I don't think that was happening. Și nu cred că era cazul ca ei să se ducă la piață să mai cumpere niște vine. Adică dacă voi ați fi în situația aceasta, v-ați duce repede și ați mai cumpărat, dar nu cred că era cazul aici. I believe she had faith that he was going to provide. Eu cred că ea a avut credință că el avea să facă vin. So now Jesus says to her, Iar acum Iisus îi spune, "Woman, what does your concern have to do with me? My hour has not yet come." iar Iisus i-a răspuns, femeie, ce-ți pasă ție, ce-mi pasă mie? Nu mi-a sosit încă ceasul. This verse is the most crazy verse. Acest verset este unul dintre cele mai nebunești. There is not a mutual agreement on what exactly is being said and why he's saying it. Nu există un acord între ceea ce este spus exact de ei, de fiecare dintre ei. The only agreement is that everybody agrees that Jesus is not being disrespectful to his mom. Singurul acord care există este că Iisus nu arată lipsă de respect față de mama sa. I truly have nothing I would die on to say I believe this is what's happening. Cred că a necesitat multă credință să spună că eu cred că asta se va întâmpla în partea lui Mary. Let's look at it. Haideți să vedem. So we have two things, because we have two things going on, right? We have woman, her problem, and then Jesus stuff. So you have two things. Sunt două lucruri aici. Sunt femeia cu problema ei și Iisus. And Jesus saying, "What is your concern to do with me, woman?" Și spune, ce treabă are asta cu mine, femeie? Now, it could be, maybe he's not saying, "What is your concern about the wine?" Ar putea să fie care îngrijorarea ta legată de vin. You know, it's not about the request for the wine, but the motive behind the request for the wine. El nu întreabă de ce ești îngrijorat în legătură cu vinul, dar care e motivul din spatele îngrijorării cu vinul. Meaning, Jesus, why it seems like out of character is because Jesus knows the heart right now of Mary wanting some, you know what? We could kind of do our family reputation a little better now. Nu are legătură cu faptul că Iisus își făcea griji că rămân fără vin, dar cumva Maria era puțin frică că asta avea legătură cu reputația familiei și ar putea să faci ceva. And Jesus' heart is not in, doesn't care about their reputation. Dar Iisus în inima lui de fapt nu-i pasă de reputație sau chestii de astea. Now it's also possible that Mary's helping out there as part of what maybe she's working there in a sense. Dar de asemenea am putea crede că Maria ajută acolo sau cumva lucrează pentru nunta aceea. And Jesus is saying your earthly problem's not really that big of a deal. Și Iisus îi spune, știi, problemele tale pământești nu sunt așa o problemă pentru mine. And there's many other possibilities. Sau sunt oricum multe alte posibilități. But Jesus says, "My hour has not yet come." Dar Iisus spune, ceasul meu încă nu a sosit. Which again, it's usually a lot of people think on the cross. Și de asemenea putem să ne gândim la cruce. My time is not to die on the cross and everybody goes, glory to me and, oh, your mom. Oamenii încă n-a sosit ceasul ca el să fie pus pe cruce și să moară și din cauza mamei sale. Now we'll see later in John 12 vom vedea mai târziu în Ioan 12 when Jesus makes his entry into the city când Iisus intră în oraș, în cetate. at his last Passover, fulfilling the Passover. Și se întâmplă trecerea aceea pe care o face. Jesus just says, "For the hour has come for the Son of Man to be glorified." Și Iisus spune, a venit ceasul acela în care Fiul omului să fie glorificat. Now, I don't know really what he's getting at, but I think we understand the point that he's a rabbi now. Nu cred că înțelegem total ceea ce vrea să spună, dar înțelegem faptul că el acum este un rabi. And if he's not ready to make his ministry public. Și încă nu este pregătit să-și facă lucrarea cunoscută. Because when he does, it will take him to the cross. Pentru că atunci când o face, asta îl va duce la cruce. Which he will. Okay, this is like, but it's symbolic. But he will
right, provide that wine, that new covenant for all mankind. Asta are o simbolistică în spate, dar în momentul în care El va da vinul dătător de viață, îl va da pentru întreaga omenire. Yeah, so I'm just going to leave it out there. So. O să las așa fără alte explicații. So then his mother said to the servants, "Whatever he says to you, do it." Iar apoi mama lui spune slujitorilor, faceți orice vă va spune. So I think like right now, Și cred că exact în acest moment, the disciples are looking at each other saying, "What did he say?" și apoi chiar în clipa asta, ucenicii se uită unul la altul și spun, ce a zis? So and Mary, so I think this is why I do believe that the servants are there. So they're looking for the wine, they're panicking, and Mary's like, "I got a solution, Jesus." Trebuie să vă imaginați puțin momentul acesta. Erau servitorii care încep să se panicheze și ei caută o soluție și soluția era Isus. All right, so Jesus said something, and then Mary's like, "Okay," and then Jesus says, "Okay, I don't know." Isus spune ceva, e un fel de discut, și apoi spune ok sau nu știu. Okay, so it says now there were set there 6 pots waters of stone according to the manner of purification of the Jews. The Jews were very religious about cleansing themselves. În versetul 6, în prima parte a lui, spune erau acolo 6 vase de piatră după obiceiul de curățire al iudeilor. Trebuie să ne gândim că iudeii aveau niște reguli foarte stricte cu privire la purificare. Right, these jars were about 20 to 30 gallons. În fiecare încăpând 2 sau 3 măsuri. And Jesus said to them, "Fill the water pots with water," and they filled them to the brim. Isus le-a zis, umpleți vasele cu apă, și ei le-au umplut până sus. So here's where if you stop and you wonder, because we realize Jesus did not need them to fill the pots with water. Dacă stăm să ne gândim, Isus nu avea nevoie ca acești servitori să umple vasele acestea cu apă. Right? He wasn't limited to there being water in the pots to create the wine. El nu era limitat la faptul că aceste vase trebuiau să fie pline cu apă ca el să transforme apa în vin. Right? He could just willed it and poof, wine. Nu putea să spună și se transforma bam în vin. But he had a plan. Dar avea un plan. Not only was he going to resolve the lacking, Nu doar că rezolva lipsa aceasta de vin, he was going to do some discipling. el și făcea ceva ucenicie. Right? So now he has his disciples who are witnessing this. Pe de o parte sunt discipolii care erau martori la acestea. Now, if he would have just said wine, in his mind, wine, Dacă ar fi spus doar vin. Hai, the fără vin. disciples would have been, "Oh, Jesus pointed out there's more wine over here." Deși ucenicii ar fi crezut, uite, Iisus doar a arătat cu degetul și uite cât vin s-a făcut. You see, they wouldn't have recognized the miracle. Nu ar fi recunoscut miracolul. But then he has these servants. Și pe de cealaltă parte îi avem pe servitori, pe slujitori. They're nobodies, Sunt niște nimeni. right? He allows them to be part of this plan that he has. El, Iisus, le permite lor să fie plan din parte din acest plan pe care El îl are. And I think about that because that's like me, Este right? ca mine, de exemplu. Like, God did not need Dawn to come from the U.S. to Romania to a city in Petroshan to do a ministry. Dumnezeu nu avea nevoie de Dan să vină din America, în Petroșani, ca să facă o misiune acolo. Now, I understand that Jesus has a plan in Petroshan. I don't know the big plan. Eu înțeleg că Isus are un plan în Petroșani, nu înțeleg planul, dar știu că are unul. But he said, Dawn, come and carry some pots and fill it with water. Dar vine și zice, Dan, vino și care niște vase cu apă și care-le aici. But then, why me? Why me? Dar de ce eu? It's for me, and that's what I realized, is for me to strengthen my relationship with him through building my faith in him. Am realizat că aceasta, pentru ca eu să îmi construiesc o relație cu Isus și să mă întăresc în relația cu El. Does that make sense? Face asta sens pentru voi? He allows us to be part of something that's bigger than ourselves. Ne permite să facem parte din ceva care este mai mare decât noi. Now, he allows us to do the things that we can do. We're running around doing the busy stuff, we think. Și ne permite să fim de colo-colo și să facem lucrurile pe care în mod normal le facem. But Jesus, he will do the things that only Jesus can do. Dar Isus face lucrurile pe care doar El le poate face.
Jesus is not limited to what we do, we're just limited to what he does. Iisus nu este limitat la ceea ce facem noi, dar noi suntem limitați la ceea ce face El. But then he says to them, he says, draw some out and take it to the master of the feast. And then he took it, and when the master of the feast tasted it, he didn't know where it came from, but the servants, they knew. Apoi în versetul 8 spune, atunci El le-a zis, acum scoateți din ele și duceți mai marele ospățului. Ei, mai marele ospățului nu știa cine a făcut acest vin și de unde a venit acest vin, dar servitorii știau. So the situation has now been resolved, right? No panic. Deci situația aceasta s-a rezolvat, fără panică. The celebration continues. Sărbătoarea continuă. No one was even the wiser that there was no wine. Nimeni nu a fost, de fapt, nu a realizat că au rămas fără vin. The guests could continue drinking, celebrating. Musafirii au continuat să se bucure și să sărbătorească, să bea. They got to enjoy the fruit of the labor of others. Și au ajuns să se bucure de rodul muncii altora. It's good to be a guest, right? It is. E bine să fii musafir, nu? Now, and I think, so how does this apply in my life? Și cred că Or us? asta se aplică și în viața mea sau a noastră. It's like church. Este precum biserica. We love coming here. Iubim să venim aici. It's good fellowship, Este o părtășie bună, frumoasă. right? I mean, we're all guests. And there's music, worship, Suntem cu toții musafiri, este muzică la închinare, right? The word, e cuvântul, sometimes daycare or children's school. uneori este și școala de copii, școala dominicală. But it's, we enjoy it, but we forget Ne bucurăm, dar uităm în același timp that there's people carrying the pots, că sunt oameni care cară vasele. right? There's people coming in, setting up, Sunt oameni care vin aici mai repede și pregătesc. worship team coming in, preparing, Este echipa de închinare care vine și se pregătește înainte. pastor spending the week, preparing these. Pastorul și-a petrecut săptămâna să pregătească această predică. Someone's doing the slideshow, Cineva face PowerPoint-ul preparing the beverages, și ceea ce luăm, cafea sau cleaning up afterwards, cineva curăță după aceea. right? It's good to be sometimes we are called to be the guest. Uneori suntem chemați să fim musafiri și e bine să fim musafiri. Sometimes it's good to be the witness, like the disciples. Și uneori este bine să fii martorul, precum au fost și discipolii. Right? You see how God's working in someone else's ministry or even in their life, you're going, this is amazing. Și vezi cum Dumnezeu lucrează în viețile unora sau chiar în lucrările lor și spui, wow, e minunat. But we have to remember though, yes, we're all guests and we can all be witnesses. Trebuie să ne amintim că noi suntem musafiri sau suntem martori, But we are all called to carry the pots. dar cu toții suntem chemați să cărăm vase. Even though sometimes it is a burden, Chiar dacă uneori este povară, it's a little heavy, unele vase sunt mai grele, a little, and I don't have the time. I don't have, there's always. I had a lot of excuses. mereu este ceva și avem multe scuze pentru asta. Sorry. It's okay. But when Jesus calls us to carry those pots, Dar cred că atunci când Iisus ne cheamă să cărăm vasele acestea despre care e vorba, right, we be like those servants. suntem precum acei slujitori. Right? They filled it to the brim. Trebuie să le umplem până la margine, până sus. Even though they're heavy, they could have went, okay, I'll do kindness. Chiar dacă sunt grele, erau grele acele vase, totuși le-au umplut până sus. But they gave their best. Dar au făcut tot ce au putut mai bine. We should give our best Și noi ar trebui să facem să dăm tot ce avem mai bun. because Jesus gives his best. Pentru că Isus dă tot ce are mai bun. We see as it goes, it says, and the master of the feast called the bridegroom. Vedem în vers mai departe faptul că mai marele ospățului l-a chemat pe mire. And he said to him, every man at the beginning sets out the good wine, and when the guests have well drunk, the inferior wine, but you kept the best for now. Și i-a zis, orice om pune mai întâi la masă vinul cel bun, apoi, după ce oaspeții au băut mult, îl pune pe cel mai puțin bun. Tu însă ai ținut vinul cel bun până acum. So we understand, like at the beginning of this festival, they bring out this pretty good wine, it's good wine.
E de înțeles de ce la începutul sărbătorii, celebrării, se aduce de obicei vinul mai bun. And after a while, they don't really taste the difference, so they just bring out the, and it's not the so good one. După o vreme, oaspeții nu mai pot face diferență, așa că dăm orice vin. But Jesus gave the best, Dar Iisus a dat ce a avut mai bun, because that's the God way. pentru că așa lucrează Dumnezeu. Right? John 3:16 says, God so loved the world, he gave his only begotten Son. În Ioan 3:16 spune că Dumnezeu atât de mult a iubit lumea încât a dat pe singurul său fiu. Right? He doesn't say, God so loved the world, he gave an angel. It's an angel for you. Nu a spus Dumnezeu atât de mult a iubit lumea încât a dat un înger. Anything that's inferior Orice este inferior is just an imitation. este doar o imitație. Right? Jesus on that cross is the best. Iisus pe crucea aceea este cel mai bine, cel mai bun. So, Celălalt. if God didn't give us anything inferior, we should never accept anything inferior. Dacă Dumnezeu nu ne-a dat nouă ceva inferior, nici noi nu ar trebui să acceptăm să dăm ceva inferior. See, Jesus' mother did not fill those pots. Jesus' mom, Mother Mary, did not fill the pots. Mama lui Iisus nu a fost cea care ia să umple vasele. None of the disciples filled those pots, De asemenea, nici discipolii nu au fost cei care au umplut vasele. or the servants. Nici servitorii. Okay, the servants filled them, but didn't change them to wine. Ok, servitorii le-au umplut, dar nu le-au schimbat. Ce era înăuntru cu vin. But the idea, Jesus alone changed that water to wine. Dar Iisus însuși a fost cel care a schimbat apa în vin. Jesus alone got on that cross. Iisus singur a urcat pe acea cruce. Right? He's the one who'll bring that covenant, that redemption for us. Și El este singurul care aduce acest legământ și această răscumpărare pentru noi. So it says, 11, this beginning of signs Jesus did in Cana of Galilee, and it manifested his glory, and his disciples believed in him. Iar în versetul 11 spune: Iisus a făcut acest început al semnelor lui în Cana Galilei și și-a arătat slava, iar ucenicii lui au crezut în el. We call this a miracle, Noi numim aceasta un miracol, but John calls it a sign. dar Iisus îl numește un semn. And you'll see through the book of John, John calls them signs. Și vom vedea pe parcursul cărții lui Ioan că Ioan tot numește acestea semne. I'm sure as we understand, signs point or give direction to something. Să înțelegem că semnele sunt cele care arată o direcție către ceva. In this case, it's pointing them and us to their Messiah, to their Redeemer. Și aceste semne le arătau lor și ne arată și nouă astăzi că El este Mesia, El este răscumpărătorul. Okay, so we had a story here about a wedding that ran out of wine. Așa cum am zis, aici este vorba despre o poveste despre o vin și despre o nuntă. There was a disaster in the making, Este vorba de un dezastru în acest parcurs, but there was a lot of characters. dar sunt foarte multe personaje de These asemenea. characters came together. Aceste personaje vin împreună. The wine was produced. Vinul este produs. It was very honorable for the bride and the groom. A fost un lucru foarte onorant pentru mire și mireasă, But this story, like I said, it's not about a wedding. dar în sinea ei această poveste nu e de fapt Right. despre o nuntă. It's not about turning water to wine. Nu este de fapt despre a transforma apa în vin. It's not about moms, Nu e despre mame disciples, sau discipoli servants. sau servitori. John says, it manifested his glory. Ioan spune este o manifestare a gloriei sale. It was about glorifying Jesus, Este despre a glorifica pe Iisus. right? Now, there are many characters in the story and many applications even that apply to us. Sunt multe personaje și aplicații ale acestor personaje care pot avea loc în viețile noastre. Jesus, in the story, Jesus is the main character. În această poveste, Iisus este personajul principal. Nobody else, not even us. Nimeni altcineva, nici măcar noi. And it is the same in our lives Este tot așa și în viețile noastre and our ministries. și în lucrările noastre. See, if Jesus is not the main character in our lives, Dacă Iisus nu este personajul principal în viețile noastre, then we're not pointing to Jesus. atunci noi nu arătăm spre Iisus. Right? If we're not pointing to Jesus, we're not glorifying Jesus. Și dacă nu arătăm spre Iisus, noi nu îl glorificăm pe El, de fapt.
And if we're not glorifying Jesus, then we're really, if he's not our main character in our story, we're just a story. Și dacă Isus nu este personajul principal din poveștile noastre, atunci este doar o poveste. We're just a bunch of newsletters and Facebook posts. Suntem doar niște anunțuri și niște postări de pe Facebook cu viață. But when we make Jesus the main character in our story, Dar când îl facem pe Isus personaj principal în poveștile noastre, we witness him doing great things, îi suntem martori făcând lucruri mărețe, starting in our lives. începând cu viețile noastre. And when we begin to serve with him, Și în momentul în care începem să slujim cu El, we'll be part of the great things that he does. suntem parte a lucrurilor mărețe pe care El le face. And even when we lack, Și chiar și atunci când ducem lipsă, we can come to him like Mary did, putem să venim la El, precum a făcut și Maria, and he'll give us the best, și El ne va da tot ce are mai bun. like he did on the cross. Asemenea, cum a făcut pe cruce. But the question is, how do we glorify Jesus? What does that even mean? Dar întrebarea este cum îl glorificăm pe Isus și, de fapt, ce înseamnă a glorifica pe Isus. First, it is to witness things that Jesus can only do in us. În primul rând este a fi martor lucrurilor pe care doar Isus le poate face în noi. But it's also to recognize it. Dar este de asemenea și să recunoaștem aceste lucruri. But it's also to acknowledge it. Și să asimilăm aceste lucruri. It becomes, and letting it become part of our testimony. Să lăsăm aceste miracole să facă parte din mărturia noastră. Because when it becomes part of our testimony, we share it with others. Pentru că la momentul potrivit noi ne împărtășim mărturia noastră cu alții. We're pointing, giving glory to Jesus, pointing to him. Și atunci dăm glorie lui Isus, arătăm spre El. And when we're pointing to Jesus, maybe that makes Jesus the stories of others. Și atunci când indicăm spre Isus, atunci El va lucra și în poveștile altora. Right, so he can be part of the main character in their life, in their story. Și așa poate ajunge Isus personajul principal și în poveștile lor, în viețile lor. I think that's all I have. Cred că asta e tot. Let's pray. Haideți să ne rugăm. God, we just give thanks. Doamne, vrem să-ți mulțumim. We do pray that you open our hearts to you. Și ne rugăm să ne deschizi inimile la Tine. That if we lack anything in our life, God, Și, Doamne, dacă ducem lipsă de ceva în viețile noastre, we just come to you vrem să venim la Tine and you become the provider. și Tu să fii Cel care ne oferă aceste lucruri. Not only do you provide, but you strengthen our faith through it. Nu doar să ne oferi aceste lucruri, ci și să ne întărești credința, Doamne. Show yourself to us. Arată-te nouă, Strengthen our faith in you. întărește-ne credința în Tine We just give you thanks in Jesus' name. și vrem să-ți mulțumim în numele Lui Isus. Amen. Amin. Let's give him a hand. What a good teaching. As we close this morning, let's go ahead and sing again what we sang this morning. Și acum la încheiere, haideți să cântăm un cântec pe care l-am mai cântat azi dimineață. And that's putting Jesus in the center of it all. Și să punem pe Iisus în centrul la tot și toate. We sang, shine your light and let the whole world see. Am cântat lăsați ca gloria Lui să strălucească și toată lumea să o vadă. We're not singing about Pablo's lives and what I'll do during the week. Nu cântăm despre ce face Pablo sau ce face el în timpul săptămânii. Or you could substitute my name for your name. Sau puteți să schimbați numele meu cu al dumneavoastră. Like we just heard, we're singing for the glory. Noi cântăm pentru gloria. It's not a dead king. Nu este un rege mort. We know how it ends. Noi știm cum se sfârșește până la urmă. And we got a little glimpse of a reminder of how it's going to be later on. Și avem părticele mici care ne arată ce se va întâmpla la sfârșit. It is for the risen King, Jesus. Este pentru regele înviat Isus. Is He King of our lives every moment of every second that we Este have? El regele vieții noastre, a fiecarei secunde din viața noastră?
you answer that for yourself. Voi răspundeți pentru voi. And thank God for His grace in those moments. Și mulțumim lui pentru harul pe care ni-l arată în acele momente. But let's make the story that we have right now. Dar haideți să transformăm această poveste a noastră acum, Not about Calvary Chapel Brașov, nu despre Calvary Chapel Brașov, but about King Jesus. ci despre Regele Isus. So we sing. Haideți să cântăm. Shine bright and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Jesus, shine your light and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Lasă gloria peste întregul. Cântăm pentru slava celui veșnic. Doamne, lasă gloria peste întregul. Cântăm pentru slava celui veșnic. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Shine your light and let the whole world see. Singing for the glory of the risen King. Jesus, shine your light and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Doamne Iisuse, știm că Tu ești unit, Lord Jesus, I know that you lead us. Tu ești unit, Doamne. You are not a legend, Și Tu ai existat într-adevăr and you really existed, și Tu ești cine ai spus că ești. and you are who you say you are. Doamne, te rog pentru aceia dintre noi care în momentul acesta se simt într-un fel uitați de oameni, uitați de Tine. We pray for those of us who feel like they're forgotten from people and forgotten from you. Dar, Doamne, nu sunt uitați de Tine. Arată-le lucrul acesta. When they are not forgotten, then please show them this. Arată-le cât de mult le iubești. Please show them how much you love them, Deschide-le ochii să vadă cine ești Tu, and open their eyes to see who you are, ca să poată să se încreadă în Tine. so that they will trust you. Doamne, îți mulțumim pentru bucuriile pe care le-am avut și le avem în viețile noastre. Father, thank you for the joys we had in our lives. Dar, Doamne, nici nu se compară cu bucuria pe care o vom avea într-o zi cu Tine. But Father, this can't even compare with the joy we will have when we will be face to face with you. Doamne, lucrul acesta dă sens vieții noastre. And Father, this gives a purpose for our lives. Ne dă tărie în momentele grele. It strengthens us in the hard times. Pentru că știm cu certitudine că va veni o zi în care vom fi în prezența Ta. Because we truly know that there is going to be a day when we will sit next to you. De-abia așteptăm ziua aceea. And we can't wait for that. Ajută-ne să avem ochii ridicați spre promisiunile Tale. Please help us to always look at your promises for us. Doamne, fii cu noi săptămâna aceasta. Father, please be with us this week Adu pace inimilor noastre. and bring peace to our hearts, Father. Adu bucurie în inimile noastre. Bring joy to our hearts Și adu acea speranță care este speranța adevărată și care vine de la Tine. and give us that hope that is from you. Binecuvântează săptămâna, te rog, și binecuvântează ziua de astăzi. Please bless our week and bless this day. În numele Domnului.
dragii mei, săptămâna viitoare programul este așa cum îl știți.